Mi-a fost propusă această temă de către echipa de organizatori și asta datorită discuțiilor care au avut loc de-a lungul vremii vis-a-vis de anumite frustrări pe care le aveam în momentul în care pacienții se prezentau în cabinet în situații destul de nefericite, să zic. Va urma să vorbesc în următoarele 20-25 de minute despre ce este piciorul diabetic, cât este de frecvent, cum îl definim, cum se produce piciorul diabetic, ce ar trebui să facem, indiferent de specialitatea pe care o avem, și care sunt secretele prevenirii apariției ulcerului diabetic. Deci, cum definim piciorul diabetic și cât de frecvent este? Mai mult de o treime din pacienții cu diabet zaharat vor avea probleme la nivelul picioarelor, vor avea patologie la nivelul picioarelor în timpul vieții, iar complicațiile sau piciorul diabetic produce cele mai multe internări, cele mai multe spitalizări în comparație cu oricare alte complicații ale diabetului zaharat. Mai mult decât atâta, mortalitatea la 5 ani a unui pacient cu picior diabetic atinge până la 75% și este mult mai mare decât multe alte boli care sunt atât de mediatizate și cărora sistemul de sănătate le dă o atât de mare importanță, dar și finanțare, cum este cancerul de prostată, de sân, de colon sau boala Hodgkin. Care este definiția piciorului diabetic? Este o sumă de morbidități, o sumă de afecțiuni care include neuropatia periferică, boala arterială periferică, ulcerația și infecția, într-un stadiu mai avansat sau doar la anumite persoane, piciorul Charcot și, de asemenea, toate acestea se finalizează în unele cazuri cu amputația de membru inferior. Din păcate, la momentul actual, la fiecare 20 de secunde, undeva în lume, un picior este amputat și consecință tragică a acestui lucru este că circa 1 pe 2 din pacienți, adică jumătate din pacienți, după amputație vor muri în următorii 5 ani. Amputația de membru inferior este mai frecventă decât credem, iar pacienții cu diabet zaharat au risc de 24 de ori mai mare de a suferi o amputație de membru inferior de-a lungul vieții. Vestea bună însă, dar poate care nu a ajuns la mulți dintre noi, este că mai mult de 85% din amputații ar putea fi evitate dacă ar fi starea pacientului care îi duce acolo ar fi detectată din timp și dacă ar exista ceea ce spunea și ceea ce a făcut, ceea ce a pus pe picioare echipa de la Manchester, un diabetic foot team. De ce? Pentru că 85% din amputații sunt precedate de un ulcer diabetic.
În acest sens, International Working Group for Diabetic Food a dat în 2019 un tabel foarte simplu de prevenție, niște indicații de prevenție a ulcerului diabetic, creând o stratificare a riscului și de asemenea recomandând o frecvență a screeningului la pacienții cu picior diabetic. Și anume, pacienții cu riscul foarte mic sunt cei care nu au tulburări senzoriale și nu au boală arterială periferică. Pacienții cu risc mic sunt cei care au tulburări senzoriale sau boală arterială periferică. Aceștia ar trebui văzuți cel puțin o dată pe an sau o dată la 6 luni. Cei cu risc moderat au atât tulburări senzoriale, denumită sau definită ca loss of protective sensation, adică pierderea sensibilității protective, sau boală arterială periferică, sau deformarea piciorului. O să vorbim despre asta. Și acești pacienți ar trebui văzuți odată la 3 sau la 6 luni. Și risc înalt atunci când pacienții au atât pierderea sensibilității protective, cât și boală arterială periferică și, în plus, au avut un ulcer diabetic, au avut o amputație sau au boală renală cronică. Care sunt mecanismele prin care se dezvoltă ulcerul diabetic? Ulcerul diabetic are la bază 3 mecanisme importante: neuropatia periferică, deformările care se produc la piciorul diabetic și boala arterială periferică. Neuropatia diabetică este prezentă la aproape 30% din pacienții cu diabet și poate fi recunoscută pentru că pacienții se plâng de simptome ca arsuri, parestezii, își simt piciorul cald sau rece, au durere la atingere sau, dimpotrivă, au anestezie. Neuropatia periferică este direct dependentă de modul în care diabetul este controlat și de durata bolii. Deci, o boală mai îndelungată, o evoluție mai îndelungată va produce cu mai mare probabilitate neuropatie și, de asemenea, un control prost, un tratament prost al diabetului va provoca neuropatie mult mai frecvent și o neuropatie mai gravă. Ce mai produce neuropatia? La nivel arteriolar, dereglează complet șunturile arteriovenoase, așa încât, se vede foarte frumos în această imagine, aceste șunturi în mod normal sunt închise. La un pacient cu neuropatie autonomă, șunturile sunt deschise. Care este consecința? Pacientul va avea pulsuri pe care le simțim foarte bine la mână, dar din cauza că sângele curgerea lui este scurt-circuitată prin arteriole prin aceste șunturi din arteriole în venule, practic capilarele rămân ischemice. Asta înseamnă, aici este un desen care arată altfel același lucru. În mod normal, șunturile arteriolo-capilare sunt închise. Aici, când sistemul nervos autonom nu funcționează, șunturile acestea sunt deschise și capilarele cutanate nu au circulația necesară.
Atunci când aceste șunturi arteriovenoase sunt deschise, cum spuneam, pacientul este cu pulsuri, de aceea este foarte important de luat, de măsurat presiunea la nivelul degetului, deci indicele halucebras despre care vorbea și doctorul Nasser Ahmad. Și paradoxal, deși pacientul sau piciorul are pulsuri palpabile, pielea este ischemică, ea nu transpiră și este uscată. Toate aceste elemente fac ca ulcerul de presiune să apară mult mai repede. În plus de asta, neuropatia are și o componentă motorie, ceea ce duce la atrofia mușchilor intrinseci. Asta duce la degetele în ciocan, la proiecția capetelor metatarsiene și la atrofia mușchilor intermetatarsieni. Că neuropatia are o componentă sau o participare foarte importantă în apariția ulcerelor, o demonstrează faptul că mai bine de 85% din ulcere apar la pacienți cu neuropatie periferică. Diagnosticul se face prin două teste destul de simple, dar dacă nu avem firul Zeeman-Weinstein, monofilamentul Zeeman-Weinstein, atunci putem să folosim un test extraordinar de simplu, se cheamă Ipswich Touch Test. Îl găsim foarte ușor dacă îl căutăm pe internet și care înseamnă să atingem pur și simplu într-o ordine aleatorie degetele de la picioarele pacientului. El are o reproductibilitate față de testul Zeeman-Weinstein aproape egală. Am vorbit despre deformitate, sau vorbim despre deformitate care apare odată ca urmare a neuropatiei motorii, despre care am vorbit, și care mai apare datorită mobilității reduse articulare, datorate hiperglicemiei cronice și glicozilării proteinelor cu îngroșarea colagenului. Asta duce la apariție de calusuri, la apariție de presiuni plantare mari, la rigidizarea și scurtarea tendoanelor. Alți câțiva factori de risc separați sau suplimentari sunt că pacienții aceștia au tulburare a vederii și de asemenea că au mulți dintre ei boală renală cronică, ce produce alte fenomene. De exemplu, s-a constatat că după fiecare sesiune de hemodializă, aproximativ 4 ore, se produce o scădere marcată a presiunii parțiale a oxigenului la nivelul membrelor inferioare. Și pacienții, dacă îi veți întreba, cei care sunt pe dializă acuză în mod frecvent dureri la nivelul picioarelor datorită acestei ischemii al cărui mecanism nu este cunoscut. Ce facem cu ulcerele? Trebuie neapărat debridate. Le prevenim dacă tendonul lui Ahile este scurtat prin alungire de tendon sau putem să facem tenotomii la nivelul flexorilor scurți. În plus, este absolut necesar să îndrumăm acești pacienți spre podiatru, care le va indica și le va aplica dispozitive de offloading și de asemenea să fim
foarte, foarte atenți ce fel de încălțăminte poartă, pentru că în majoritatea dăților pacienții poartă încălțăminte strâmtă care vor produce ulcere de presiune. Boala arterială periferică a fost tratată amănunțit de vorbitorul meu dinainte. Vedem că la pacienții cu diabet, obstrucțiile, calcificările apar în majoritatea dăților distal, spre deosebire de celelalte tablouri nozologice. Și o altă problemă este că, datorită neuropatiei, aproape 25% din pacienții cu diabet nu vor avea claudicație intermitentă sau durere, așa încât diagnosticul ischemiei este de multe ori tardiv. Diabetul este un factor de risc special pentru boala arterială periferică. Pacienții cu diabet au un risc de 2-4 ori mai mare față de restul persoanelor de a dezvolta boala arterială periferică și în plus de asta, hipertensiunea arterială combinată cu diabetul are o acțiune devastatoare. Fiecare creștere medie cu 10 mm coloană de mercur în tensiunea arterială sistolică, nu numai că va duce la creșterea riscului cardiovascular, dar s-a constatat că ea crește cu circa 16% riscul de amputație la acești pacienți. Importanță foarte mare are și reglarea diabetului, cum spuneam, nu numai la neuropatie, dar iată și la boala arterială periferică. O creștere cu o unitate a hemoglobinei glicozilate duce la o creștere a riscului de dezvoltare a bolii arteriale periferice cu aproape 30%. Deci doar o unitate. Știm că nivelul normal este 6%, iar testarea regulată a hemoglobinei glicozilate, pe care, din păcate, foarte puțini medici diabetologi o recomandă, din propria experiență, duce și, în consecință, pe baza acesteia, reglarea mai bună a tratamentului de diabet duce la o scădere cu până la 40% a ratei de amputație, după cum a fost demonstrat într-un studiu pe aproape 11 milioane de pacienți, un studiu din bazele de date Medicare din Statele Unite. Care sunt recomandările pentru orice medic căruia îi se adresează un pacient cu diabet? Prima recomandare este ca, dacă avem în față un pacient cu diabet, să-i palpăm pulsurile. A doua recomandare este că dacă nu găsim pulsuri sau pacientul prezintă ulcer, atunci vom face o ecografie, dar vom măsura indicele glezne-braț sau indicele haluce-braț. Vom evalua rezultatele măsurătorilor și vom putea să tragem o concluzie că dacă presiunea de la nivelul halucelui este de peste 30 de mm coloană de mercur sau presiunea parțială a oxigenului este de peste 25 mm coloană de mercur, atunci pacientul are șanse ca ulcerul să-i se vindece fără o intervenție vasculară. Cum categorisim ulcerele? Le categorisim cu ajutorul clasificării Wi-Fi, care include plaga, caracteristicile ei, valorile presiunii, pentru asta trebuie să avem un Doppler,
portabil și o evaluare clinică a infecției. Prin urmare, trebuie să înțeleagă fiecare dintre noi că ulcerul diabetic, ulcerul de picior diabetic, nu este o boală a pielii. Așa cum s-a întâmplat la acest pacient care a fost tratat de foarte multă vreme de un medic dermatolog. Ne uităm cât de profund este acest ulcer, la care tendonul flexor, practic, iese afară în plagă. Dacă presiunile respective sunt mici, atunci vom indica investigații vasculare și, de asemenea, vom indica revascularizare, pentru că, în mod evident, plaga respectivă nu are suficientă circulație, nu are suficientă irigație pentru a se vindeca. A fost situația acestui pacient care a fost internat într-o secție de chirurgie, a fost debridat, dar nu a fost investigat. La o investigație simplă, angiografică, am văzut această obstrucție de arteră femorală superficială, care a fost tratată endovascular într-o jumătate de oră. Fluxul a fost restabilit, însă, dacă vă uitați aici, infecția era deja extensivă, cuprindea de jur împrejur tot calcaneul și pacientul a trebuit amputat de gambă. Acest alt pacient a fost tratat tot așa de alte specialități care pur și simplu au tratat această leziune de piele, nu au făcut niciun X-ray, nu au făcut un indice glezne-braț, nu au făcut angio. Situația era de subocluzie la poplitea terminală, care tot așa a fost tratat endovascular și, de asemenea, la X-ray am văzut, la o radiografie simplă, am văzut fracturi, osteomielită și fracturi. A fost necesară amputația a 2 raze digitale și datorită distrucțiilor de țesut moale cu vindecarea plăgii. Prin urmare, este nevoie ca toți acești specialiști trecuți aici pe acest diapozitiv să comunice între ei, pacientul să aibă acces la toți și, de asemenea, este necesar să înțelegem că atunci când apare o infecție sau apare un ulcer care nu are pulsuri, el reprezintă o urgență, el trebuie internat și tratat în spital de o echipă multidisciplinară. Dacă nu are pulsuri, atunci din această echipă trebuie neapărat să facă un chirurg vascular. În plus de asta, pacientul trebuie să beneficieze de tratamentul în tuturor bolilor de care suferă, tensiuni cardiovasculare, dereglarea diabetului și să facă tratament antiagregant. Care ar fi, în apropierea finalizării, în apropierea finish-ului prezentării mele, care ar fi mesajele pe care aș dori să le transmit? Că unul din 3 pacienți cu diabet zaharat dezvoltă probleme de picioare, dezvoltă picior diabetic, că piciorul diabetic este o combinație de neuropatie, boală arterială periferică și deformări, că ar trebui la un pacient cu diabet să îi dăm jos pantofii cel puțin o dată pe an și să ne uităm la ei, să-i palpăm pulsurile. Dacă nu are pulsuri, să-l trimitem la chirurg vascular. Să-l întrebăm dacă știe valorile de hemoglobină glicozilată, să-l întrebăm despre simptomele de neuropatie și să-l testăm.
În experiența mea, aproape un sfert din pacienți nu știu ce înseamnă hemoglobina glicozilată, pentru că probabil medicul diabetolog nu le-a explicat și îmi răspund când îi întreb care ți este valoarea obișnuită. De obicei, dimineața când mi-o iau, hemoglobina glicozilată mi este undeva, nu depășește 130-140. Și când îi întreb, dar ultimele analize când le-ai făcut? Și medicul diabetolog când te-a văzut, îmi spune că apoi când mă duc la medicul diabetolog îmi dă rețeta sau merge cineva din familie ca să-mi ridice rețeta, dar de văzut nu mă vede niciodată. Noi, de fapt, asta ar trebui să facem, să îl vedem pe pacient, să știm dacă are sensibilitate protectivă, boală arterială, deformitate și să-l programăm la consulturi periodice. Un asemenea pacient poate să meargă la medicul diabetolog, de fapt a și mers și a luat rețeta, a venit la mine și el era așa. A treia grupă de mesaje este că acești pacienți sunt multimorbizi, au multe boli și că toate acestea trebuie tratate. Vă mulțumesc foarte mult!